Jerry, bine că ai venit. Jerry a fost colegă de... Jerry a fost colegă de bancă cu Flavia. Mi-aduc aminte că tu ai fost, ai intrat prin Skype cu noi și la cea mai sexy mămică din România. 60, da. Nu? Da. Deci e și mămică. Deci sunt și mămică, da. Iată. Am un băiețel de 4 ani. Deci lasă-mă să înțeleg. Tu ești mămică, băiețel de 4 ani, când? Când? Ai bandul tău. Da. Lasă-mă 4 secunde, te rog. Da. Flavia. Eu. Ia cum poate. Nu răspunde, mulțumesc. Cum era Flavia în școală? Adică... Măi, să știi că era... Grasă. Nu e adevărat, nu era grasă, era foarte slabă. Era foarte slabă. Tu tot baletist ai fost? Și eu, da, am făcut amândouă baletul din clasa 5-a până între a 12-a, da, am fost colege de bancă. Am înțeles. Da. Și cu toate astea, ea, uite, a luat-o pe un drum normal. Tu n-ai reușit, mă rog. Și să știi că eram foarte bune amândouă la învățătură. Amând. Da. Da. Ba chiar bine, Flavia, și ele, Flavia era șefa clasei și eu eram asistenta ei. Deci noi eram, știi cum e? Era șefa clasei. Eu când v-am zis. Da. Da. Cu acest caracter ciudat. Bă, nu rămâne decât să spun că noi românii ne merităm soarta, ne alegem conducătorii pe care îi merităm. Eram foarte disciplinată, Dani. Da. Da. Să știi că în pauze noi nu ieșeam deloc, afară stăteam în clasă să ne învățăm pentru ora următoare. Ce ai, mă? Exact așa e și Jerry acum. Auzi. Bun, spune-mi, s-a moștenit, trebuie. Vreo clipă Flavia a avut impresia că știe să cânte? Măi, să știi că ea cânta destul de mult în școală. Noi ne făcusem o trupă așa, fictivă, ca să zic. Aveați trupa voastră. Aveam trupa noastră, da. Jerry și Flavia. Da. Scuză-mă, Flavia era șefa. Flavia, da, Flavia și Jerry. Noi eram Flavia. Noi nu ne spuneam Flavia și Jerry. Ea era Fifi, iar eu eram Riri, știi? Eram și noi mici. Eram mici, da, eram foarte mici. Pe parcurs a transformat vocea mea. Oh, Fifi. Riri acum avem, dar Fifi nu avem. Deși îmi pare nume de văcuță de pluș, dar... Huggable. Fifi. Fifi și Riri. Și ce cântați voi, micuțe fiind? Păi ce era atunci la modă, nu? Fifi. Fifi. Ea oricum așa îmi spune și în ziua, da, de azi, Fifi, când o să ce faci, Fifi? Ce faci, Fifi? Nu știu ce cântam, na, aberații pe bune, normal că n-aveam pic de voce, cel puțin eu. Ce era atunci pe piață? Da. Dar în filmul nostru eram bine. Totuși cineva a convins-o să nu se apuce de cânta profesionist. Băi, asta nu știu mai departe de ce nu a făcut, dar să știi că nu e timpul pierdut și eu zic că poate să se apuce și de acum. Nu, e ok. Fifi poate să nu. Să cânte, doar nu am băut suc de sinceritate astăzi, nici care. Eu am băut. Ba da! Jerry exagerează, noi chiar ieșeam în pauze spre final foarte des. Adică destul de des. Spre final, mai a 11, a 12, așa, știi? Da, mai spune un singur lucru, scuză-mă că întrerup horoscopul. Făcea pasiuni din astea nebune foarte repede pentru câte un băiat? Adică se tura repede? Nu știi ce se întâmpla? Primea trandafiri albi în fiecare zi. Da. Voi vedeți că eu chiar n-am exagerat. De la un admirator secret, nici noi. E, nu era secret că mi-am dat seama cine era, da, dar el vrea să creadă că e secret. Și ea nimic. Și ea nimic, era foarte cuminte, ce era, zic. Era. După aia s-a mai... Da. Să mergem la Maria și